Când ai să ajungi tu acolo, în Kensington Garden, și să te plimbi printre veverițele alea care vin după tine, să vezi tu cum lumea asta de aici o să ți se pară așa de departe, că să te întrebi dacă există cu adevărat. Nu mai vorbi așa. Tu crezi că pentru noi e ușor? Are o luxație aici la încheietură de cum s-a apărat. Fără bac pierde plecare, tu ești inconștientă? Doar nu să-și bate joc de atâta muncă pentru că s-a întâmplat accidentul ăsta. În septembrie ar fi să înceapă facultatea în Anglia. Nu te la bulă, că el te ajută. Asta e singura cale. Păi știți noastră alta. Gândește-te bine, că odată ce o ia pe calea asta nu mai e drum de întors. Vede o mică, e pentru copilul tău. Trăim aici unde trăim și uneori trebuie să luptăm cu armele de aici, când nu se poate altfel. Nu știu dacă înțeleg. S-a întâmplat ceva? Văd eu ce fac, dar pe Eliza nu mai amestec. Stai liniștit că îl prindem. Domn doctor! Am nevoie să vorbesc cu Eliza și nu mă răspunde la telefon. Iartă-mă, te rog, n-am vrut, n-am vrut. Lasă-mă. Treci încoace! Gata, ajunge, gata! Gata, auzi! Ai stat și te-ai uitat la ei și n-ai făcut nimic. Cum ai putut să faci așa ceva? Îmi pare rău. Îți pare rău? Eliza!